Frumoși mei vărsători, bine ați venit, dragilor! Astăzi facem etalarea bonus pentru voi. Bonusul lunii aprilie. Să vedem ce mesaje mai sunt pentru voi. Înainte să trecem la treabă, vreau să vă urez sărbători fericite, să petreceți frumos alături de cei dragi și să ne vedem cu bine săptămâna viitoare. Începem. Vărsători, Soare, Luna, Ascendent sau Venus în Vărsător. Mesajele de la acest minunat oracol pentru voi, mai amestec o dată. Ok. Hai să vedem. Primul mesaj, conformism. Ia uite, na, blocaj mental la Vărsători acum. A curge sau a fi fluid, dacă vrei. Pierderea puterii. Wow. Călătorie. Ok. Hai să vedem. Pentru unii dintre voi, atenție, că este o situație un pic blocantă sau cel puțin tu ești blocat undeva, din punct de vedere mental, o poveste. Nu e neapărat că te conformezi într-o relație sau într-o poveste, nu. Poate fi un blocaj mental. Vărsătorul suferă în acest moment, nu știu, e așa, cumva, nașpa. E ca și cum ți-ai pierdut puterea personală în acest blocaj sau din cauza acestui blocaj. Nu știu care e situația care te-a adus în această stare, însă este despre a fi adaptabil. E ca și cum trebuie să știi să te adaptezi din mers acestei situații. Poate că este o situație care nu-ți convine, însă nu-ți rămâne altceva de făcut decât să curgi cu viața, dacă vrei, în acest moment. Nu mai lăsa această situație să te facă să-ți pierzi puterea personală. Cam despre asta este vorba. Călătoria, ce are de văzut asta? Nu știu dacă este vorba despre o călătorie fizică. Pentru unii dintre voi poate fi o călătorie fizică pe care poate tu nu vrei să o faci și o faci aici. Există conformare, o faci pentru că vrea altcineva. Te simți obligat într-un fel sau altul și aici e vorba despre nu. Tu nu ai un cuvânt de spus. Unde e puterea ta personală? Adică dacă nu vrei să faci ceva, Vărsătorul nu e genul de energie care să se conformeze sau să zică da, iubire, cum vrei tu. Nu, Vărsătorul întotdeauna are un cuvânt de spus. Însă aici există persoane în această zodie care se conformează și acceptă anumite lucruri care nu le plac. Însă ce faci este că îți pierzi puterea personală. Așadar spune nu dacă nu ești de acord, sau dacă nu este o călătorie fizică, poate este o călătorie pe care trebuie să o faci în tine, ca să îți recunoști blocajul, ca să poți să îi găsești maniera în care să te adaptezi în acest mediu și să-ți recuperezi puterea. Despre asta este vorba, da? Călătoria către tine, călătoria interioară, da? Acum, poate fi și o minte foarte strâmtă. Da, poate pare ciudat pentru un vărsător. Vărsătorul are o mentalitate deschisă, însă are o mentalitate fixistă, pentru că vărsătorul este un semn de aer fix. Da. Gândurile tale pot fi foarte fixate pe ceva anume și aici ți se cere fluiditate, ți se cere flexibilitate mentală într-o situație în care tu poate te încrucișezi și zici, nu domne, așa este, nu-mi schimb părerea, nu vreau să văd altfel, nu. Și aici cărțile spun, ei, stai puțin, fii mai maleabil mental. Pentru că atât nu ți aduce niciun fel de... E ca și cum te izolează de ceilalți. Este acel fanatism în astrologie, este descris energia vărsătorului, energia arhetipală, ca fiind fanatic mental. Când îi intră o idee în cap, rămâne acolo, face moarte de om cumva pentru, între ghilimele, da? Dar ce face este că te izolează de ceilalți, ca și cum nimeni nu mai vrea să vorbească cu tine, că te vede că ești atât de fanatic, fixist, încât nu-ți rămâne altceva decât să te flexibilizezi. Poate n-ar strica să faci o călătorie într-o țară, dacă poți,
sau cu persoane flexibile, în care să înveți să fii flexibil. Ok? Sau, dacă îți permiți, într-o țară în care toată lumea e pe flow așa. Nu știu, du-te în India, du-te în Thailandia, habar n-am, nu știu ce să zic. Într-o țară de genul ăsta, unde lumea nu e atât de... Mai departe. Să vedem ce vărsători deranjați avem aici. Aveam o femeie recalcitrantă pe canal, acum luni de zile am blocat-o că era belea cu ea. Sper să nu mă mai vadă. 4 de spade. Uite așa e mesajul aici. De ce nu te odihnești? De ce nu fă ceva să-ți tacă mintea aia? Pentru că nu te lasă nici să te odihnești. Eu mă regăsesc, am vărsătorul pe casa 1 și eu le-am și eu pe ale mele și de multe ori mă costă să mă odihnesc. Această persoană a adormit așa, aș făcuse o cafea, încă iese abur din această cafea, are cărți, înconjurată de cărți, s-a așezat pe fotoliu și a pus o pernuță din aia care o încălzește la microundă și a pus-o pe burtă, pisica stă pe ea și dintr-o dată a adormit. Ești atât de extenuat, atât de consumat de energie din punct de vedere mental, încât dacă te-ai așeza sau dacă ți-ai dat voie să te așezi, vei adormi instantaneu. De ce nu te odihnești? Întreabă această carte. De ce îți consumi toată energia gândindu-te doar într-un mod atât de fixist la o situație anume? Trei de cupe. Recunoaște clanul, reunește-te, pardon. Reunește-te cu clanul tău aici. Fiecare dintre noi avem clanul nostru. Clanul nostru ce înseamnă? Prieteni, 3 de cupe, cartea prieteniei, este cartea optimismului, este cartea voiei bune, să zicem așa. De când nu te-ai mai întâlnit cu persoane care au o energie din asta optimistă și fluidă, care să te scoată din fixurile tale, din fixismele tale? Sau să te ajute să depășești acest blocaj mental pe care îl ai? De când am mai petrecut timpul într-un ambient relaxat? Pentru că avem 3 persoane de condiții diferite aici, care se simt foarte bine împreună. Avem una care pare că e așa mai plină de bani, să zicem, una care e îmbrăcată ca și cum ar sta la bucătărie cu cocul în cap și cealaltă care are un handicap sau, mă rog, are un... Dacă nu are un picior rupt aici, nu. Are un handicap, probabil. Nu poate să meargă, poftim, a avut un accident. Când te-ai reunit ultima oară cu persoane total diferite de tine, așa? Da. La vărsător e complicat, într-adevăr, cu mentalitatea fixistă. Avem 5 de cupe. Ceaiul vărsat nu este sfârșitul lumii. Asta este mesajul. Ok, poate că în trecut ai trecut prin, nu știu, 5 de cupe o tristețe. E un trecut dureros, poate dezamăgiri din punct de vedere emoțional, trădări pe alocuri, de ce nu? 5 de cupe o carte, emoțional vorbind, este o carte grea. Însă, dacă ai supraviețuit, ridică-te în picioare. Eșecurile pot apărea în viața noastră la orice pas, da? Dar asta nu înseamnă că trebuie să stăm tot timpul
să plângem, aoleu, dacă aș fi făcut altfel, aș fi fost altfel, dacă ar fi fost altfel, nu știu, tot felul de lucruri pe care ni le spunem. Cinciul de cupe este cartea, să zicem așa, a eșecului, însă nu înseamnă sfârșitul lumii. Trebuie să înveți să ieși de acolo, să înveți să te ridici, să iei viața ca pe o, nu ca pe o provocare, să conștientizăm cu toții că toți le avem pe ale noastre, toți trecem prin o grămadă de lucruri, nu are sens să stăm acolo în... Poate unii dintre voi stați... Atenție! Unii dintre voi poate că ați fost trădați, înșelați, aici 3 de cupe, 5 de cupe poate fi o trădare, da? Înșelăciune, ți-a mai fost înșelat. Sau poate tu ai făcut-o. Și aici e vorba despre un fixism. Nu mai îmi trebuie o relație să nu mai văd în vecii vecilor. Sau nu știu, habar n-am ce spui tu, ce blocaj ai tu acolo. Sau nu suport, uite, am aici o mentalitate atât de închisă, da, încât zic, eu nu suport străinii. Ciudat. Ca să pot să vorbesc despre nu suport negri, nu suport chinezii, nu suport nu știu ce nații. Da? Deci poate fi, atenție, eu nu știu ce să zic. Reactualizează-te. Și stai și îți consumi capul doar cu chestiile astea. Sau nu suport homosexualii. Wow, eu am auzit de la vărsători. Atenție! Vărsătorul care se presupune că are o mentalitate deschisă. Oh, nu suport homosexualii. Foarte interesant. Așadar, orice tip de blocaj mental pe care l-ai, orice tip de fixism sau fanatism pe care l-ai, este momentul să începi să te privești un pic, că trebuie să te reactualizezi și să te adaptezi secolului în care trăim, pentru că vei fi dat la o parte și după aia tu vei considera că toată lumea are ceva cu tine. Da. Avem moartea. Ia uite. Moartea. Ce înseamnă moartea? Schimbare, transformare. Faceți ordine în viață sau fă-ți ordine în viață astfel încât să poți face loc pentru ceva mai bun. Na, eu mai mult de atât n-am ce să completez cu acest mesaj. E vorba de a face curățenie în mintea ta, în blocajele pe care le ai, în fixismele pe care le ai și curăță-ți mintea de impurități, îmi vine să spun, ca să poți să faci sau să formezi alte rețele neuronale. Hai să vedem îngerii iubirii. Codependență. Exprimă-ți iubirea și ocupă-te de problemele tale de familie. Chimie avem la capătul cărților. Dacă vorbim despre cei care aveți o relație, vorbim despre persoane care într-adevăr există o chimie, atracție, sunt pe aceeași undă cumva cu partenerul de viață, însă a devenit cumva, atenție, ori avem aici adicții, ori avem aici dependență emoțională, obișnuință chiar, da, m-am obișnuit lângă persoana asta și așa mai departe. Nu e vorba de faptul că este greșită codependența. Bineînțeles că ne obișnuim cu persoana de lângă noi, se creează un, cum să-l numim, se creează o legătură greu de rupt în momentul în care există codependență. Însă vedem că există și chimie aici, da? Între voi doi, atracția sau rezonanța este una destul de puternică. Ideea este că probabil ce lipsește este exprimarea cu adevărat a sentimentelor.
Poate că asta ai văzut în familie, pentru că aici zice, ocupă-te de problemele tale de familie. Viața ta amoroasă se va îmbunătăți când îți vei ierta părinții. Nu știu dacă e vorba de iertare, eu întotdeauna zic, cuvântul iertare pentru mine are un alt înțeles, pardon. Ce ai văzut la părinții tăi? Pentru că dacă, hai să vorbim așa, dacă în căsnicia părinților tăi tu nu ai văzut o dinamică bună, emoțională, să zicem așa, n-au avut o căsnicie frumoasă sau au fost, nu știu, cum era pe vremurile alea, pentru că nimeni nu vine, dragii mei, dintr-o epocă evoluată, venim din involuție. Însă, ce ai văzut la părinții tăi scapă de ce ai văzut. În secolul în care trăim acum, lucrurile stau diferit. Și aici e vorba despre asta. Exprimă-ți iubirea, deschide-te față de partenerul de viață, spune-i că spune ce simți, pentru că ori simți aici că chimia dintre voi este una foarte bună, ori simți aici că stai lângă el sau lângă ea doar pentru că ați devenit, să zicem așa, dependenți emoțional unul de celălalt. Vorbiți, dragii mei, între voi, nu mai stați. Eu n-aș spune că e o relație complicată sau o relație cu probleme. Nu văd relație cu probleme aici. Văd doar un fixism la unul dintre voi. Acum ori ești ori celălalt, dar aici vorbim despre vărsători. Deschideți-vă și faceți-l și pe celălalt să se deschidă. Pentru că aici nu e vorba doar despre mă deschid eu, ok, și celălaltul ce? Nu, păi dacă facem împreună. Dacă eu mă trezesc, pentru că îmi dau seama aici, da? Mă trezesc și îmi dau seama, stai puțin, că în relația mea ceva nu e ok. Sau ceva între noi nu e ok. Hai să vedem ce facem. Dacă eu am fost cel care a făcut clicul, îl trag pe celălalt lângă mine. Acum, dacă văd că n-am cu cine, nu stau doar pentru că există dependență emoțională, mă înțelegeți, da? Nu fă ce au făcut părinții tăi, despre asta vorbim. Sau, mă rog, ce ai văzut acasă. Sau figura care a fost pentru tine o figură de relație. Că poate nu vorbim despre părinții tăi, vorbim de alte persoane din familia ta, mătuși, unchi, habar n-am, frați și așa mai departe. Pentru cei singuri, nu știu dacă aici vorba despre adicții care vă influențează viața sau afectează viața amoroasă. Nu știu dacă e vorba despre anumite năravuri pe care le aveți și nu puteți să construiți o relație. Poate adicția cea mai mare a vărsătorului este să nu se deschide din punct de vedere emoțional. Da? Nu se deschide când cunoaște pe cineva, nu. E aici așa. Da? Ori te conformezi cu oricine, lucru ciudat. Dacă n-ai găsit iubirea adevărată sau persoana cu care să te conectezi profund la nivel emoțional, aici nu e că te agăți de oricine, ci te conformezi cu oricine apare în viața ta. Aici e o problemă, tu trebuie să știi despre ce vorbim. Încearcă să conștientizezi anumite lucruri. Și asta tot de acolo vine, tot din probleme sau din ce ai văzut acasă. Totul este un proces, dragii mei. Dacă noi nu deschidem aici cutia Pandorei a noastră, să ne dăm seama că poate aici e un cerc vicios, e ca un 8 de spade, mă învârt în același cerc. De ce? Mă bazez sau intru în relații, pentru cei singuri, da? Intru în relație doar pentru că există o atracție nebună, fizică. Sunt tipare pe care trebuie să le observăm. Dacă nu le vedem și nu ieșim din cușca noastră, nu putem să avem relații sănătoase. Așadar, încercați să vă observați pe voi. Fiecare dintre voi aveți relații diferite, cei singuri, sau intrați
diferit în relație, însă e momentul să începeți să vedeți anumite tipare repetitive, da? Hai să vedem mai departe alte mesaje. Na, că a sărit unul. Balanța, justiția și documente. Justiția vine cu adevăr, justiția vine cu corectitudine, da? Deci aici e vorba despre fi sincer cu tine, poate că trebuie să accepti anumite lucruri care nu-ți convin. Fii sincer cu tine, recunoaște adevărul care este în ceea ce te privește, acceptă că ești o persoană foarte fixistă în felul în care gândește și aici e ca și cum încearcă să negociezi cu tine, vine să zic, da? Balanța ce înseamnă? O pun pe cântar și zic, ok, pro și contra, cu ce mă ajută? Cu ce mă ajută modul ăsta de a gândi? Nu prea te ajută cu nimic. Îți pierzi puterea personală, în primul rând, nu te ajută să fii o persoană flexibilă, da? Să fii adaptabilă, nu te ajută decât să te simți abandonat sau ceilalți să se izoleze de tine, să nu mai vrea să stea cu tine. Deci, practic, nu te ajută. Cred că sunt mai multe contre decât prouri aici. Așadar, cântărește, da? Avem șarpele, dorință și atracție. Dacă aici avem chimie și zici așa, simți o atracție foarte magnetică sau intri în relație când simți atracție foarte magnetică, aici avem același lucru. Păcatul tău, să zicem, este ăsta. Dorința și atracția magnetică. Na, fiecare dintre voi, nu pot să zic altceva. Și avem vrăjitoarea, avem magia și blestemele, ca și cum e ca un... Poate este partea ta obscură asta, poate da, este foarte important pentru tine să existe foarte multă chimie, este foarte important pentru tine să existe atracția aia nebună, magnetică, fizică, mă refer, însă într-o relație o relație nu e doar despre asta, da. E mult mai profundă, o relație are nevoie de a te deschide față de celălalt din punct de vedere emoțional, este despre mult mai multe lucruri. Acum, alții dintre voi, dacă sunteți singuri, dragii mei, și știu și eu, voi într-adevăr vă doriți să fiți cu cineva, poate aveți gânduri de-astea, sunt blestemat sau mi s-a legat cu nunile, n-am parte de nimeni și nimic. Fixismul, căsuța asta, da, cutiuța mentală trebuie schimbată. Toate aceste, eu nu zic că nu există, da, blesteme sau nu există vrăji, însă cu cât credem cu tărie în așa ceva, cu atât mai mult în viața noastră nu se poate schimba absolut nimic, da? Aici e vorba despre a fi sincer și de a pune în balanță tot ceea ce are de văzut cu tine. Pentru că avem dorință și atracție, avem chimie aici, avem multe lucruri după care tu te ghidezi într-un mod fanatic. N-are sens, nu? Avem oceanul, distanțe și călătorii. Din nou se accentuează călătoria, poate unii dintre voi, într-adevăr, veți face o călătorie în această perioadă, însă distanța este de a pune distanță, mie vine să spun, distanțează-te o perioadă de această mentalitate fanatică sau blocantă, da? Hai să vedem alte 3 mesaje pentru voi. Ok, unul a sărit. Avem, adu-ți aminte să practici iubirea de sine. Na, eu ce să zic?
Este foarte important să învățăm să ne acceptăm așa cum suntem, să facem o muncă personală cu noi. Este foarte important să ne iubim pe noi și să avem o autostimă bună, însă nu este pentru a obține ceva, ci pentru ca noi să fim bine cu noi. Da? Iubirea de sine este proprie și personală. Dacă eu fac o muncă de iubire de sine ca să-mi umflu ego-ul, nu e iubire de sine, se numește egoism sau narcisism. Știți pe Narciso care s-a îndrăgostit de el însuși, da? Așadar, fiecare dintre voi faceți ce vreți cu acest mesaj. Avem justiția, din nou, justiția se apropie pentru unii dintre voi. Voi trebuie să fiți corecți, dragii mei, sau sinceri, sau să acceptați o situație. Că e în legătură cu voi, că e în legătură cu o relație care este blocată undeva. Că, nu știu, ori este vorba despre o despărțire pentru alții dintre voi, ori este vorba despre o căsnicie, pentru că și justiția ne poate vorbi și despre divorț, dar și despre căsnicie. Unde ne ducem să dăm cu subsemnatul? La primărie, când ne mărităm, nu? Așadar, aici e despre asta. Justiția se apropie. Este momentul să fii sincer cu tine, adică, da? Să fii corect și să fii sincer cu tine, cu celălalt, să luați decizii. Justiția vine cu decizii. Însă trebuie să fie decizii corecte, nu decizii fixiste, egoiste sau de alte tipuri. Și avem aur. Nu ai nevoie de celălalt ca să te repare. Foarte tare. Dacă tu ai, știm povestea cu japonezii, nu? Care atunci când li se sparge o ceșcuță sau ceva, ei lipesc cu aur acele obiecte. Toate obiectele care pentru ei au o semnificație emoțională, nu le aruncă la gunoi, ci le lipesc cu aur. Așadar, aici vorba despre, ok, tu ești rupt, ai fost rupt în bucăți, ai fost dezamăgit, vedem cinciul de cupe, însă nu ai nevoie de un partener care să te repare. Tu te poți repara singur, da? Ideea este să te deschizi ca să poți să te repari întâi. Ideea este să vezi și modul în care tu contribui la această relație, de exemplu, sau cum contribui tu în viața ta. Ești o persoană fixistă sau ai fixurile tale sau ești o persoană fluidă, adaptabilă și... Așadar, nu ai nevoie de altul care să te repare, nu ești stricat, îmi vine să spun, ești doar blocat. Da? Nu ești stricat, ești doar blocat. Deblochează-te, nu ai nevoie de reparații, ai nevoie de deblocări. Avem furtuna care spune orice uragan ajunge, la un moment dat se termină, da? E ca și cum, ok, până acum poate a fost agitație, poate nu a fost tocmai ok viața ta, nici viața amoroasă, nici viața de ultimii ani, poate nu au fost tocmai liniștiți, însă totul se termină. Niciun uragan nu durează 100 de ani, da? Și aici ca și cum, chiar dacă pare complicat, vei depăși situația. Însă, singurul lucru care trebuie susținut aici, sau încearcă această etalare să ne spună, este că justiția de 2 ori, da? Fii corect cu tine, fii sincer cu tine, pune pro și contra, uite-te la tine ca să poți să vezi la ce concluzie ajungi și cum poți să faci, să începi să te deblochezi și să devii mai adaptabil în secolul în care trăim. Cam asta este ceea ce pot să spun în final. Nu mai am altceva pentru voi. Vă pup, ne vedem data viitoare. Ciao!